Welcome to episode 5. What do you mean the show got cancelled? What a fucking nick. Roll the anime opening. 信じているものはあるかい影も形もなくて構わない思い出してよ僕らの日々を光を放つ君の胸の中で指をくわえてただ眺めて終わるつもりはなくきっといつか叶うはずだってそんな一言みたいな話かい夢中に話していた未来その未来の上にだって同じようなその先の未来飛び越えたいのそれの向こうへありのままあるがまま進めこの感情胸に秘めて夢のままにしないでほら今からえなきゃ傷だらけの胸震えた共に行こうぜどこまでも奇跡なんていらないから掴み取れよさその手でThanks for watching. I spent 2 days on that. See you next time. Oh, what's that? I still have 12 hours of footage to edit? Fucking Nick. Bună seara și bine v-am găsit din nou la o nouă ediție de REL. În această seară vom avea semifinalele Romanian Esports League. Sunt aici alături de Take My Fury. Salut! Bună seara, am venit noi de data asta. Azi, pregătit? Da, pregătit pentru o super semifinală și uite că începem și cu draftul. Să înceapă nebunia! Nu cred că mai e nicio șansă pentru Clumsy în acest moment și Nexus Gaming vor câștiga acest prim joc din semifinalele Romanian Esports League. Vreau să-i Îi felicităm pe cei de la Nexus pentru această victorie. În ultimele meciuri mi-a zis cineva, sincer, fii atent ce mi-a zis cineva. Îți dau un pic de gândit. Nu contează cine mi-a zis, că am zis că nu dau niciun nume. Așa? A venit cineva și mi-a zis în felul următor. Nexus în ultimele meciuri au jucat la Caterinca. Știau că sunt în semifinale, exact așa s-a exprimat, în ideea de a nu arăta strategiile pe care ei le pregătesc. Ei deja erau în semifinale, nu trebuiau să mai facă nimic în plus, să demonstreze ceva cuiva, nu știau că nu poate să ia acel first seed, deci nu trebuiau să se bată pentru acel first seed și au pregătit niște strategii pe care le vor arăta în semifinale și uite că au bătut un Clumsy nu rău, foarte rău. Nu pot să confirm sau să infirm că jungler care să-i pună probleme lui Cartu, sigur că da, Nidalee. Nu cred că avea acum și se fură Dragonul, excelent Rico și își folosește Evil teleport. Atează ultimata. Moare până la urmă Maraciuca, un pic cam late acea ultimată. Va muri oare și Evil? Moare și Evil, double kill pentru Rico. Triple kill făcut de Rico. Easy clap. La fel și Rico, cred că Coach va muri acolo Bine la farm. HP, Rico și-a damage de la Evil. CP Magi nu mai apucă să n-a mai apucat să ajungă acolo. Evil omorât. Rico acum îl atacă acolo pe Cartus care este omorât de... Să vedem dacă moare și Rico, dar nu înainte să ia Dragonul și Soul-ul. Death Arrow, double kill pentru acesta, mai doar Coach în viață, dar nu mai contează pentru că Septico e pe killing spree și uite, this is your boy. Septico, ce poziție are Septico! Ne transformă în ceva the other way around, adică omorât Evil acolo, Septico e încă în viață, fără niciun fel de probleme să dă și ultimata de Taric, e prea târziu, moare și comeback, moare și Morcovel. Și ce a făcut acolo Septico? Doamne, ce face Septico? Triple kill, nu se poate! 1-1 în această competiție, în semifinală între Nexus și Clumsy. S-a trezit Septico. Semifinală, da, a zis. da. Who wants a piece of the champ? Da, deci exact ca și... Shame! Au jucat la Caterinca.
Nu, eu zic că o să câștige Nexus. Au avut un meci mai prost. Se rezolvă și au revenit. O să câștige, zic sigur. Suntem în direct, înapoi în studio, în continuare, normal, alături de mine colegul meu Azip, sau colegul nostru Azip, pe care îl salut din nou. Te salut, Azip, ce faci? Te salut și bine v-am regăsit. Sunt convins că vom avea parte de niște picuri și de un draft insane. Clar, Covel a avut un meci nu foarte bun pe Cartus și Morcovel e un jucător de top. Mie ca și jungler mi se pare Și Nidalee. Oh shit. Here we go again. Treaba cu Pusmain lăsată extraordinar de rău de Septico 5. Nidalee a făcut un counter jungle și nu doar counter jungle, face și un first blood pe mid. Greșeala aici. De la Nexus în momentul de față, Jax este între ei, Exos, dat acolo pe Jax, dar ce face acolo? Rico! Vine și Pusmain, să vedem acum, ratează Berbet. Aia zic. Cei de la Cram execută, hai să vedem acum, s-a dat cleanse-ul pe Sivir. Vine Septico cu teleportul și Nexus Gaming au probleme foarte mari acum. Folosi și flash-ul și este Septico acum, care cel mai probabil îl omoară pe Evil fără niciun fel de problemă. Unde a fost Code Pusmain la toată această fază? Septico, greu de oprit, greu de ucis. Da, se spamează steagul alb. O să câștige Nexus. Se rezolvă și au revenit. Draft insane. Meanwhile, Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Wer schickt Sie, dass Sie es wagen, sich meinen Befehl zu widersetzen? Das ist also gekommen. Circus Wiley. You've got a grand disaster. Pare că nu au avut un răspuns la acel Jax. Draft insane. Și lăsăm pe colegii noștri Finul împreună cu Take My Fury să preia frâiele acestei semifinale și să ne spună ei mai exact ce consideră că s-a întâmplat în cele 3 meciuri. omul ăsta a fost pe toată harta, bă, băiatule! And I've decided that I want to die. I have waited for this moment my entire life. De pe locul 4, Nexus Gaming. Am revenit, bună seara, din nou mă simt plin de energie și cred că și Azib la fel, pregătit să comentăm următoarea semifinală din această seară, mai exact Next Please contra Akumen sau Akumen contra Next Please. Bine, cred că e... Îi prezint eu pe băieții de la Aquaman dacă... Singurul care scapă foarte bine. S-a dus! 12-30 Vladimir, 9-2-19 Aphelios, nu știi pe cine să pui MVP în meciul ăsta. Un prim meci din a doua semifinală destul de interesant, după părerea mea, un Tom, îl vedem pe Baros, care ți-am zis că e Baros pe bot. Am revenit. Nu, se poate așa ceva. Wow. Șansă să mai scape din această situație. 5 la gol de minutul 23, aș putea spune că este o diferență destul de mare. N-are ce să-i facă, efectiv. Da, iată. Cred că a murit chiar aici Trevor. Da, Royal. Și cam asta a fost. Cam asta a fost. Că ne vedem la final. I'll be